turnat data trecută și mă voi apuca să pun rândul ăsta de cărămizi ca să umplu golul aici. După cum am spus, voi mai pune un rând de carton, deci am pus un rând aici, după ce am turnat patul de beton de egalizare, am pus un rând de carton, am turnat betonul ăsta care are și armătură în el, apoi voi pune încă un rând de carton aici. Deci voi pune rândul ăsta de carton. Adâncimea este de 20 de centimetri aici, exact atât are grosime peretele. Eu am fost nevoit să tai din cărămidă. Am tăiat din cărămidă pentru că cărămida are 24. Ieșit unul mai mare, unul mai mic, nu contează lungimea lor, contează, zic eu, înălțimea lor și grosimea lor să fie exact sub tot peretele. Iată că am realizat în ziua numărul 1, am realizat plotul acesta. Da, uitați-l cum vine, deci a fost undeva la jumătatea peretelui, apoi le-am realizat pe acesta, numărul 2. Da? Deci uitați cum vine, aici este colțul casei. Ok. Tot în ziua 1 am realizat plotul 3. După cum îl vedeți aici. Deci colțul casei l-am păstrat. Da?
Apoi la 1,10 m, 1,20 m am realizat tot în ziua 1 plotul 4. Asta am făcut în prima zi. Ok, în a doua zi, o să vedeți acum, în a doua zi am făcut plotul numărul 5, unde se termină peretele vechi, linia peretelui. Am realizat de asemenea plotul numărul 6. Uitați. Deci 6. Am lucrat mai puțin în ziua asta, pentru că pe partea asta n-am mai făcut nimic. În schimb, în ziua a treia am realizat plotul numărul 7. Uitați-l aici. Am realizat pe colț aici, unde a fost mai mult de muncă, pe colț, plotul numărul 8. Uitați-l aici. Plotul numărul 9. Uitați-l aici, tot pe colț. Și ultimul, care a fost și cel mai lung plot, 1,20 m, plotul numărul 10. Deci în 3 zile am realizat această lucrare. O puteți face și voi la casa părintească, la casa bătrânească, nu trebuie neapărat să chemați un meșter. Și materialele sunt cele clasice, ciment. Eu am folosit holcimul acesta, Structoplus. Uitați-l aici. Saci de 20 de kg, deoarece sunt mai ușor manevrabili. Și acesta este bălastul. Mulțumesc mult pentru vizionare și sper că am dat idei bune celor care au nevoie și vor să facă și ei așa ceva, au probleme cu umezeala și vor să scape de ea. Multă sănătate! Mulțumesc mult pentru vizionare și sper că am dat idei bune celor care au nevoie și vor să facă și ei așa ceva, au probleme cu umezeala și vor să scape de ea. Multă sănătate!